zor de dimineață, atunci când omul se trezește, e frumos să se întâlnească cu Maica Picioare, la picioarele lui Iisus. Pentru... În zor de dimineață, când omul se trezește, e frumos să înceapă ziua împreună cu Maria la picioarele lui Iisus. E momentul celebrării Sfintei Liturghii. Momentul în care vrem să fim împreună cu Maria la altar. Pentru a celebra așa cum se cuvine Sfânta Liturghie. Înainte de toate să ne recunoaștem păcatele noastre. Mărturisesc. Să aibă milă de noi Atotputernicul Dumnezeu și iertându-ne păcatele să ne ducă la viața cea veșnică. Excelsis Deo. Pe pământ, oamenilor de bună voință, te lăudăm, te binecuvântăm, te adorăm, te preamărim. Doamne Dumnezeule Împărate Ceresc, Dumnezeule Părinte Atotputernic, îți mulțumim ție pentru slava ta cea mare. Iisuse Hristoase, Doamne Dumnezeule, Mielul lui Dumnezeu, Fiul Tatălui, care iei asupra Ta păcatele lumii, miluiește-ne pe noi. De-a dreapta Tatălui, miluiește-ne pe noi, fiind
fiindcă Tu singur ești sfânt, Tu singur Domn, Tu singur prea înalt, Iisuse Hristoase, împreună cu Duhul Sfânt, într-o mărirea lui Dumnezeu Tatăl. Amin. Să ne rugăm, Dumnezeule atotputernic și veșnic, care pe neprihănita Fecioară Maria, născătoarea Fiului Tău, ai înălțat-o cu trupul și sufletul la slava cerească, dă-ne, te rugăm, harul, ca atinzând pur la cele de sus, să ne învrednicim a fi părtași de mărirea ei, prin Domnul nostru Iisus Hristos, Fiul Tău, care fiind Dumnezeu împreună cu tine viețuiește și domnește în unire cu Duhul Sfânt în toți vecii vecilor. Amin. O femeie îmbrăcată în soare, ea avea luna sub picioarele ei. Citire din Apocalipsul Sfântului Apostol Ioan. Atunci s-a deschis templul lui Dumnezeu care este în cer și a fost văzut chivotul alianței lui în templul său și s-a arătat în cer un semn mare, o femeie îmbrăcată în soare. Ea avea luna sub picioarele ei, iar pe cap o coroană de 12 stele. Ea era însărcinată, striga în chinurile nașterii, frământându-se să nască. Apoi a apărut un alt semn în cer. Iată un dragon ca de foc, mare, având 7 capete și 10 coarne, iar pe capete 7 diademe. Coada lui tăra a treia parte din stelele cerului și le-a aruncat pe pământ. Dragonul stătea înaintea femeii care trebuia să nască pentru a devora copilul când va fi născut. Ea a născut un copil de parte bărbătească care va păstori toate neamurile cu un sceptru de fier. Copilul ei a fost răpit la Dumnezeu și la tronul său, iar femeia a fugit în pustiu, acolo unde i-a fost pregătit un loc de Dumnezeu. Cuvântul Domnului. Regina stă la dreapta ta, înpodobită cu aur de ofir. Regina stă la dreapta ta, înpodobită cu aur de ofir. Fiice de regi sunt în preajma ta, Regina stă la dreapta ta, împodobită cu aur de ofir. Regina stă la dreapta ta, împodobită cu aur de ofir. Ascultă, fiică, privește și pleacă-ți urechea. Uită de poporul tău și de casa părintelui tău. Regina stă la dreapta ta, împodobită cu aur de ofir. Regele răvne
primește frumusețea ta, El îți este stăpânul, prosternă-te în fața Lui. Prietenele fiicei regelui sunt aduse în bucurie și veselie, sunt conduse în palatul regelui. Regina stă la dreapta ta, împodobită cu aur de ofir. Cel dintâi va învia Hristos, după aceea cei care sunt ai lui Hristos. Citire din scrisoarea întâi a Sfântului Apostol Paul către Corinteni. Fraților, Hristos s-a înviat din morți, fiind începutul învierii celor adormiți. Căci de vreme ce printr-un om a venit moartea, tot printr-un om vine și învierea din morți. Și după cum toți mor în Adam, tot la fel în Hristos, toți vor fi readuși la viață. Dar fiecare la rândul lui, cel dintâi Hristos, după aceea, cei care sunt ai lui Hristos, la venirea lui, apoi va veni sfârșitul. Când el va încredința împărăția lui Dumnezeu Tatăl, după ce va fi nimicit orice domnie, orice stăpânire și putere, căci el trebuie să domnească până când va pune toți dușmanii sub picioarele lui. Ultimul dușman care va fi nimicit este moartea. De fapt, toate le-a supus sub picioarele lui. Cuvântul Domnului. Înălțată la ceruri, corurile de îngeri se bucură. Aleluia, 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 să fie cu voi. Citire din Evanghelia Domnului nostru Iisus Hristos după Sfântul Luca. În zilele acelea, ridicându-se, Maria s-a dus în grabă către Ținutul Muntos, într-o cetate a lui Iuda. A intrat în casa lui Zaharia și a salutat-o pe Elisabeta. Când a auzit Elisabeta salutul Mariei, a tresăltat copilul în sânul ei, iar Elisabeta a fost umplută de Duhul Sfânt și a strigat cu glas puternic: Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul sânului tău. Și de unde mi este dată mie aceasta ca să vină mama Domnului meu la mine? Iată, când a ajuns glasul salutului tău la urechile mele, a tresăltat de bucurie copilul în sânul meu. Fericită aceea care a crezut că se vor împlini cele spuse ei de Domnul. Maria a spus: Sufletul meu îl preamărește pe Domnul și Duhul meu tresaltă de bucurie în Dumnezeu, Mântuitorul meu,
căci a privit la smerenia slujitoarei sale. Iată, de acum toate popoarele mă vor numi fericită, căci mi-a făcut lucruri mari cel atotputernic și numele Lui e sfânt. Milostivirea Lui rămâne din neam în neam peste cei ce se tem de El. A arătat puterea brațului Său, i-a risipit pe cei mândri în cugetul inimii lor, i-a dat jos de pe tron pe cei puternici și i-a înălțat pe cei smeriți. Pe cei flămânzi i-a copleșit cu bunuri, iar pe cei bogați i-a lăsat cu mâinile goale. L-a sprijinit pe Israel, slujitorul Său, amintindu-și de îndurarea Sa, după cum a promis părinților noștri, lui Abraham și urmașilor lui în veci. Maria a rămas cu ea cam 3 luni, apoi s-a întors la casa ei. Cuvântul Domnului. Lăudați să fie Iisus și Maria. Sfințiile voastre, cucernici părinți, dragi pelerini, iubiți cinstitori ai Maicii Preacurate, suntem în sărbătoarea adormirea Maicii Domnului. Sanctuarele lumii sunt astăzi pline de pelerini cu rozariul în mână, așteptând la rând la scaunul de spovadă și apoi la împărtășanie. Dar ce legătură există între Sfânta Fecioară Maria și Sfânta Împărtășanie sau Sfânta Euharistie? Noi știm că atunci când ne împărtășim, însuși Iisus vine și locuiește în noi. Maica Domnului e prima persoană în care Iisus a locuit. Timp de 9 luni, ea l-a purtat în sânul ei. Spunea Sfântul Papă Ioan Paul al II-lea că atunci când spunem amin la primirea Sfintei Hostii, noi de fapt spunem fie mie după cuvântul tău. Într-un anumit sens, ea e prima care îl primește pe Iisus în Euharistie. Când noi primim trupul lui Iisus, ne amintim că de fapt Iisus a luat acest trup de la Maria și de moment ce l-a purtat în pântecele ei, într-un anumit fel, ea devine primul tabernacol din istorie. Și am văzut că astăzi, în Evanghelie, Maria merge la Elisabeta, iar Elisabeta îl adoră pe Iisus din pântecele ei. Așa cum și noi îl adorăm în Sfântul Sacrament, deși nu îl vedem. Când Maria ajunge la Elisabeta, spune tot Evanghelia de astăzi că Ioan Botezătorul a tresărit în pântecele ei. Iar părinții bisericii, cei din tâi care ne-au explicat scripturile, văd acolo o imagine a regelui David care dansează în fața arcei legământului sau chivotul legii. Era un fel de cutie de zestre în care evreii țineau tablele legii, pietrele acelea cu cele 10 porunci, toiagul lui Aaron și o amintire a manei pe care au mâncat-o în pustiu. Când și acest chivot al legământului era simbolul prezenței lui Dumnezeu în mijlocul lor, când evreii mergeau la luptă, purtau arca cu ei peste tot,
și dacă te puneai cu arca legământului, te frigeai. Când Maica Domnului îl poartă pe Iisus în pântecele ei, devine noua arcă, pentru că în ea este prezent însuși Dumnezeu. Iar când Ioan Botezătorul simte prezența Domnului, tresaltă, imită cumva acest dans al regelui David în fața arcei. Ei bine, cu această imagine teologică, poate mai greu de digerat la ora 6 dimineața, vă propun să vă împărtășesc câteva gânduri despre cel mai important lucru despre care aș putea să vorbesc vreodată ca preot, și anume despre Sfânta Euharistie sau Sfânta Împărtășanie. Dacă o să urmărim Sfânta Scriptură de la prima la ultima pagină, vom vedea că Dumnezeu îi învață pe oameni cum să-L adore, cum să se roage în așa fel încât rugăciunea lor să-i fie plăcută. Când evreii erau sclavi în Egipt, într-o zi l-a chemat pe Moise și i-a zis: du-te la Faraon și cere eliberarea. Moise se duce și Faraon îl întreabă: de ce vreți să plecați? Și Moise îi răspunde: ca să-L putem adora pe Domnul în pustiu, dar nu-L puteți adora și aici, nu, pentru că aici suntem împărțiți. Motivul pentru care Dumnezeu îi eliberează pe evrei din sclavia Egiptului a fost libertatea pentru a-L adora. Deci, a-L adora pe Dumnezeu este sensul libertății noastre. Dacă astăzi ești liber, Dumnezeu așteaptă să-I te închini, adică nu ține de cheful tău. Și spune mai departe că Moise s-a mai dus odată la Faraon și a încercat același lucru. Și când Faraonul cumva le dă voie, le și cere: lăsați aici toate animalele și turmele voastre. Însă Moise îi spune: nu, noi luăm totul cu noi. Dar de ce luați totul cu voi? Pentru că noi nu știm ce o să ne ceară să-i aducem ca jertfă. Cu alte cuvinte, noi nu îi dăm lui Dumnezeu ce vrem noi, ce ne-ar conveni nouă, ce ne scapă nouă printre degete, ci ceea ce El însuși vrea să-i dăm. Acum ne punem întrebarea, noi, cum să ne rugăm în așa fel încât să-i placă lui Dumnezeu? Răspunsul a venit pentru noi în Joia Sfântă. Atunci la cină Iisus le-a spus: luați și mâncați, luați și beți, acesta este trupul meu, acesta este sângele meu. Acesta e modul în care El vrea să-L adorăm. Deci, când îl adorăm pe Dumnezeu, noi nu îi dăm ce vrem noi, ci ceea ce vrea El. Sunt și printre noi unii care spun așa: dar eu nu merg la liturghie, nu mă împărtășesc, dar sunt un om bun. Poate că așa o fi, dar îți dau o veste tristă: nu-ți folosește la nimic. Tu îi dai lui Dumnezeu ce vrei tu, nu ce vrea El. Alții spun: dar eu mă rog de acasă, mă rog în legea mea. Ce spune Iisus? Luați și mâncați. Păi tu mănânci wireless? Nu-i da lui Dumnezeu ce ai tu chef, dă-i ceea ce El ți-a cerut. Vă rog să facem un exercițiu de imaginație. Gândiți-vă că e ziua mamei dumneavoastră și atunci o întrebați: mamă, ce ai vrea să-ți cumpăr
de ziua ta. Și mama spune, nu-mi trebuie nimic. Uite, mai bine ia și repară gardul acela, vezi că sunt frunze prin curte, ne râde lumea. Mi-a de ajuns. Hai, mamă, zi-mi. Nu, mie mi-ajunge. Și tu ce faci? Mergi, îi cumperi și îi oferi în dar. Mama zâmbește, spune mulțumesc, dar de fapt tu nu i-ai dat ceea ce ea dorea. Darul acela a fost despre tine, nu despre ceea ce și-ar fi dorit mama. Fraților, același lucru îl facem și noi atunci când spunem eu mă rog de acasă sau vin la liturghie, dar nu mă spovedesc. Noi nu-i dăm lui Dumnezeu ce vrea El, noi îi dăm ceea ce vrem noi. Venim și stăm cu mâinile încrucișate. Ce spune Iisus? Luați și mâncați. Nu ne cere să stăm să ne uităm unii la alții. Liturghia e ca o nuntă. Când mergi la nuntă, stai cu mâinile încrucișate și te uiți, mănânci, bei, dansezi. Așa este și liturghia. Luați și mâncați. De aceea suntem liberi în România. De aceea avem biserici, de aceea avem preoți, de asta am avut părinți care ne-au arătat cărarea spre biserică. Nu ca să fim spectatori. Iisus nu de fani are nevoie, fanii sunt pe stadioane, de ucenici. Nu e moftul nostru al preoților atunci când vă invităm adesea, haideți la spovadă, hai la împărtășanie, ci Dumnezeu ne-a cerut asta. E momentul să-i dăm lui Dumnezeu nu ceea ce vrem noi, ci ceea ce El vrea. Într-o zi, Iisus a făcut o minune. A hrănit mii de oameni cu 5 pâini și 2 pești. A doua zi, oamenii erau după El, mai voiau. Și le spune Iisus, vă dau o pâine pe care dacă o veți mânca, n-o să muriți niciodată. Vrem, dă-ne, te facem rege. O, să-ți dea cineva pâine pe gratis toată viața? Și atunci continuă Iisus, eu sunt pâinea coborâtă din cer. Dacă mă mâncați pe mine, nu veți muri niciodată, veți avea viață veșnică. Când au auzit ei acestea, adică suntem canibali, s-au speriat, murmurau, unii au pus mâna pe pietre. Ar fi putut Iisus atunci să zică, nu, stați calm. Haideți ca să ne înțelegem, e așa un fel de simbol, dar nu. Vedeți, parcă Iisus și mai tare, ca un jurământ, continuă și spune, adevăr, adevăr, zic vouă, dacă nu veți mânca această pâine, nu veți avea viață veșnică. O spune cumva cu jurământ. Asta e condiția pentru veșnicie. Cei care mă mănâncă vor trăi în veci. Luați și mâncați. Vă dați seama, dacă am lua în serios această pagină din Evanghelie, când vine momentul împărtășaniei, n-ar rămâne nimeni în bănci la păzit căciuli sau poșete. Este singura dată în Biblie când oamenii îl părăsesc pe Iisus pentru o învățătură de-a Lui. În rest, pentru altceva, dar pentru asta nu. Iisus s-a uitat la apostoli. Vreți să plecați și voi? Liber! Când vine vorba de Euharistie, Iisus nu cedează, nu face niciun compromis. Asta a voit El. Dacă nu accepți Euharistia, nu-L accepți nici pe Iisus. Dacă nu iubești Euharistia, nu-L iubești nici pe Iisus. Cine refuză Euharistia, îl refuză pe Hristos. Unii s-ar putea să spună,
Da, părinte, dar bucata aia de pâine, ce-i chiar așa, noi nu vedem. Nu știu dacă, poate că ieri s-a văzut, era un galben, așa ca un ban pe cer, la un moment dat. Sperăm să mai apară. Știți ce e acela? Să știți că El l-a pus acolo, Dumnezeu. El a pus soarele pe cer. El a creat tot ce există. Te-a făcut și pe tine și pe mine. Oare Dumnezeu care a creat cerul și pământul nu poate transforma bucata aceea de pâine în trupul Lui? El care din Dumnezeu s-a făcut om nu poate transforma o bucată de pâine? Haideți să fim serioși. Toate le poate. Dacă eu îi spun acum părintelui Celebran, părintele Florin, ești arestat, o să-mi zică, ce ai colegul, n-ai dormit bine? Ai chef de poante la ora 6 dimineața? Dar dacă vine un polițist și îi spune, ești arestat? Se mai gândește. Același lucru se întâmplă și la împărtășanie. Vedeți, când preotul la prefacere rostește cuvintele consacrării, nu spune, Iisus a zis să luăm și să mâncăm, ci spune, luați și mâncați. Sunt cuvintele lui Iisus, pentru că cel care transformă pâinea și vinul e însuși Iisus. Simțurile ne mai înșeală că nu vedem. Dar de câte ori ați simțit că cineva vă iubește și apoi v-ați dat seama că era vrăjeală? Sau când erați în tren, n-ați simțit că se duce trenul? Și când colo de fapt era alt tren care mergea. Vedeți? Simțurile înșeală. Sfânta Tereza a pruncului Iisus spune așa, eu de fiecare dată când mă împărtășesc, primesc un pupic de la Iisus. Pentru mine, împărtășania este sărutul lui Iisus. Când a plecat din această lume, în pâinea aceea mică pe care tu o primești, Iisus a pus toată iubirea Lui. Cei care ați făcut armată, vă amintiți când plecați, puneați acolo la purtător în buletin poza iubitei și o țineați și sub pernă, pentru că acolo era iubirea dumneavoastră. În Euharistie, Iisus a pus toată iubirea Lui când te împărtășești. Iisus te sărută, îți dă un pupic. Ce scuze inventăm noi când vine vorba de liturghie și Euharistie? Cea mai frecventă, cred, mă plictisesc. Poate că da, nu mai avem răbdarea bunicilor, nu e ca în Africa, unde nu avem ceas, ne așteaptă televizorul acasă. Dar dacă vi se va întâmpla să vă plictisiți, vă invit să vă amintiți de următorul lucru. Când evreii celebrau Paștele, cu câteva luni înainte, luau un miel fără pată și îl țineau în casa lor, ca nu cumva să se rănească. Și dumneavoastră știți ce se întâmplă când ții un animăluț la tine în casă. Mai aveți pisici, căței. Ei bine, la ziua stabilită, bărbatul lua mielul și îl ducea la templu. Și acolo era o masă undeva, cam la înălțimea pieptului, preotul îi dădea cuțitul și îi spunea, taie-l. Îl tăiai, preotul lua sângele, tu luai mielul și îl duceai acasă și îl mâncai. Cel pe care l-ai crescut în casa ta, de care te-ai atașat. E plictisitor? Imaginați-vă cățelul, pisica dumneavoastră la care țineți. E plictisitor? Ai să spui, ce Paște, ce liturghie plictisitoare? Ne plictisim, știți de ce? Pentru că nu iubim. Îndrăgostiții nu se plictisesc niciodată. Plictiseala e mare pentru că dragostea e mică.
Și cum să faci să crească dragostea? Să stai mai mult cu celălalt. Stai mai mult cu Iisus și o să-L iubești și mai mult. A doua scuză, n-am chef. Vă sună cunoscut? Aveau chef evreii să taie mielul? Fraților, Euharistia nu-i după chef. Nu poți spune că îl iubești pe cineva, dar n-ai chef să faci sacrificii pentru acea persoană. Soților, puteți să iubiți în familie fără sacrificii? Tineri care v-ați trezit, i-ați spune vreodată iubitei, draga mea, pentru tine mă duc până la lună și înapoi. Ne vedem diseară dacă nu plouă. Sau mergi la medic când ai chef? De obicei când n-ai chef, mai ales atunci. Și atunci cum vine asta? La împărtășanie vii când ai chef. Viața nu merge după chef, dar cu Euharistia hai după chef. Dragi pelerini, dacă viața nu funcționează după chef, nici Euharistia nu-i după chef. Nu-i așa? E corect? A treia scuză. Eu nu mă duc la liturghie pentru că nu-mi dă nimic, nu câștig nimic. Euharistia, dragilor, este în primul rând despre a oferi. Cum se roagă preotul la ofertoriu? Rugați-vă, fraților, pentru ca jertfa mea și a voastră. Euharistia este o jertfă. Eu vin aici ca să îmi ofer jertfa mea, sacrificiul meu. De asta vin. Când te trezești dimineața, Doamne, vreau să-ți ofer acest ceas din viața mea. Asta e jertfa mea pentru tine. Și jertfa asta poate să însemne și bănuțul pe care îl pui la colectă, și faptul că stai lângă o persoană care nu miroase a Chanel, și faptul că cineva în loc să cânte lălăie. Da, asta e jertfa mea. Eu nu mă duc la liturghie doar pentru că mă simt bine. Mă duc și când nu mă simt bine, pentru că acolo, cine știe, vă zic, cineva zgârie urechea sau nasul. Liturghia e jertfă. Când vreodată o să simțiți că nu primiți nimic, gândiți-vă așa. Eu mă duc, Doamne, să ofer. Eu vreau să-ți ofer acest ceas pentru tot ce ai făcut pentru mine. Și chiar nu primim nimic? Cuvântul care ne hrănește sau pâinea trupului Hristos pe care îl primim, ce o să spui? Ce ai făcut la liturghie? Ce ai primit? Oh, nimic, doar o împărtășanie, doar pe Dumnezeu un pic. E mic lucru acesta? Dar nu uitați, liturghia este în primul rând despre a da, iar Sfânta Fecioară toată viața a dăruit. Așadar, cheful, plictiseala, câștigul sunt doar niște pretexte. Și încă ceva, cui a încredințat Iisus această taină, Euharistia? Bisericii. Poate că unii dintre dumneavoastră îl iubiți pe Iisus, dar sunteți supărați pe biserică. Eu știu, poate v-a deranjat un preot, un dascăl, un fecior de biserică, cineva care e tot timpul pe acolo și poate că aveți dreptate. Dar vreau să vă spun un lucru. Iisus a spus să mâncăm Euharistia, iar noi nu putem mânca Euharistia fără biserică. Țineți minte, biserica nu se identifică cu un om care te-a rănit pe tine. Nu rupe niciodată, nu-i normal să rupi relația ta cu Dumnezeu pentru un om din biserică ce te-a rănit. El, ca și tine, e un frate păcătos. Nu te rupe cu Dumnezeu din cauza unui om. Mai mult de atât, când o rup cu biserica,
tu nu rupi doar cu biserica de pe pământ, ci și cu biserica din cer. Vă dați seama ce înseamnă asta? Și cei mai mulți membri ai bisericii sunt în cer. Ce spune Iisus în altă parte în Evanghelie? Cine vă ascultă pe voi, pe mine mă ascultă. Deci, dacă ceva vă nemulțumește, nu uitați, biserica este familia dumneavoastră spirituală. Și când într-o familie un membru s-a îmbolnăvit, ce faci? Pleci? Nu, rămâi, pentru că vrei să fii soluție în problema pe care o are. Vrei să ajuți, nu lași la greu. În război, nu-ți părăsești camaradul, rămâi acolo. La fel este și cu biserica. Tu n-ai cum să fii în relații bune cu Dumnezeu și să urăști biserica. Iisus i-a încredințat bisericii Euharistia, așa păcătoasă cum e ea, păcătoși ca mine, ca tine, și dacă Iisus a avut încredere să-i pună în mână un asemenea dar, tu de ce n-ai avea? Iubește Euharistia. Maria l-a primit în trupul ei, iar acum este înălțată la cer. Și tu vei ajunge la cer dacă îl vei primi pe Iisus în trupul tău. În final, aș vrea să vă povestesc o întâmplare din China. Am mai spus-o și în altă parte, dar mesajul ei e atât de profund și actual încât merită auzit adesea. Într-o anumită regiune a Chinei, catolicii n-o duc bine deloc. Sunt nevoiți să celebreze liturghia în ascuns. Într-o comunitate a ajuns un preot clandestin și celebra noaptea în casa unuia dintre creștinii de acolo, în ascuns. Câțiva creștini făceau de pază pe străzile alăturate, iar dacă venea vreun oficial, se anunțau între ei și imediat se împrăștiau. Dar s-a întâmplat ca într-o noapte proprietarul casei să fie prins. L-au luat, l-au dus la secție, bătăi, înțepături, ars, pârlit, pe scaunul electric, săptămâni întregi, noapte de noapte. Dar bărbatul n-a spus nimic. El știa că dacă va tăgădui cine-i preotul, cine știe cât timp nu vor mai avea Euharistie. Și n-a spus. Văzând că nu pot afla nimic de la el, i-au dat drumul. Acest bărbat, împreună cu familia lui, după un timp, are ocazia să emigreze în America. Ajuns acolo, nu-i venea să creadă. Biserică la doi pași, se putea duce ziua în amiaza mare. Doamne, ce viață! Zi de zi era acolo cu soția și copiii. Dar după un timp, stând acolo, a înțeles un lucru. Dacă muncești mai mult, câștigi mai mult. Și a zis, am familie. Am nevoie de bani. Și atunci a început să muncească, dar mergea în fiecare duminică la Sfânta Liturghie. După încă un timp, a înțeles și altceva. Dacă muncești în weekend, câștigi dublu. Și atunci a zis, păi așa, altă viață. Și a început să meargă la biserică din Paști în Crăciun. Iar preotul care a relatat acest caz spune, anul acesta nu l-am văzut nici măcar de Paști. Dragi pelerini, ceea ce comunismul cu închisorile lui nu a reușit să facă, reușește acum cultura noastră. Știți bine
câte au îndurat înaintașii dumneavoastră pentru a participa duminica la o liturghie. Era frig. Bisericile noastre nu erau încălzite. Alte ori mergeau și cu căruța distanțe lungi. Alții au murit apărându-și preoții aici, în satele noastre. Unii trăiau în ascuns, prin beciuri, dar nu și-au lepădat credința. Noi acum trăim în libertate. Nimeni nu ne oprește. Ce paradox! Avem libertate, dar ne împărtășim rar. Ce trist! Pentru libertate am avut atâția martiri în închisorile comuniste. Și acum ce facem? Ce trist trebuie să fie episcopul Anton Durcovici când vede atâția catolici de aici, de la noi, din Moldova, care se împărtășesc rar sau deloc. De ce suntem liberi? Ca să-L adorăm pe Dumnezeu, ca să putem participa la Sfânta Liturghie, nu ca să câștigăm mai mult. Nu de asta. Cine vrea veșnicia, să mănânce Euharistia. O spune Iisus, cine mă mănâncă pe mine, va trăi în veci. Nu ți-o poți da singur, ai nevoie de biserică, așa păcătoasă cum e ea. Cine o iubește pe Maica Sfântă, iubește și Euharistia. Să mâncăm Euharistia și să devenim tabernacol viu pe străzile lumii, așa cum a fost Maica Sfântă. Amin. Lăudați să fie Iisus și Maria. Iar acum să ne mărturisim credința. Cred într-unul Dumnezeu, fraților preiubiți, încrezător în mijlocirea preasfinte Fecioare Maria, Maica lui Dumnezeu și Maica Bisericii, să ne rugăm Domnului nostru Iisus Hristos, Fiul ei, cerând îndurare și ajutor pentru întreaga omenire. Doamne Iisuse,
care ai ridicat-o pe Maica ta sfântă cu trupul și cu sufletul la cer. Dăruiește-i bisericii tale harul să admire și să preamărească tot mai mult în Maria, ceea ce ea însăși dorește și speră să ajungă. Arată-ne nouă, credincioșilor tăi, cât de aproape este Maria de tine și de oameni. Ajută-i pe fiii bisericii să trăiască mereu în pace și bună înțelegere sub ocrotirea Reginei Păcii. Fă ca prin cinstirea Preasfintei Fecioare Maria să crească în noi respectul față de demnitatea femeii. Fă ca toți oamenii să înțeleagă din viața Fecioarei Maria bucuria unei inimi curate și generoase. Învață-ne, ca după exemplul Maicii tale, să primim cu inimă deschisă cuvântul tău, să-l împlinim cu generositate în viața noastră și să ne străduim să-l dăm lumii, ca astfel să-ți fim frate, soră și mamă. Binecuvântează munca și devotamentul mamelor pentru copiilor. Veghează prin grija mamei cerești asupra tuturor copiilor plecați din sânul familiei. Ajută fiecare om să afle în Maria căldura unei inimi de mamă. Arată-le tuturor că gloria Mariei este icoana și exemplul desăvârșirii la care trebuie să ajungă poporul lui Dumnezeu. Fiecare dintre noi să așezăm și intențiile noastre cu care am venit la Cacica. Pentru toate intențiile să ne rugăm. Te rugăm, ascultă-ne. Dumnezeule Părinte Atotputernic, voința ta a fost ca, prin Preasfânta Fecioară Maria, Fiul tău să vină la noi, iar noi să ajungem la El și împreună cu El la tine. Dă-ne, te rugăm, harul să o cinstim și să o imităm în așa fel în viața noastră, încât bucurându-ne de ocrotirea ei puternică, să ajungem la mântuire prin Hristos Domnul nostru. Amin. Rugați-vă pentru ca jertfa mea și a voastră să fie plăcută lui Dumnezeu Tatăl Atotputernicul. Să primească, Domnul, jertfa din mâinile tale, spre lauda și mărirea Dumnezeu, spre folosul nostru și al întregii sale sfinte biserici.
să se înalțe la Tine, Doamne, ofranda evlaviei noastre și prin mijlocirea preasfintei Fecioare Maria, pe care ai ridicat-o cu trupul și cu sufletul la cer, inimile noastre înflăcărate de iubire să fie îndreptate necontenit spre Tine, prin Hristos Domnul nostru. Amin. Domnul să fie cu voi. Și cu Duhul tău. Sus inimile. Domnului Dumnezeului nostru. Vrednic și drept este. Cu adevărat vrednic și drept de cuvință și mântuitor lucru este să-ți aduce mulțumirii pururea și în tot locul. Ție, Doamne, Părinte Sfânt, atotputernic veșnic Dumnezeu, prin Domnul nostru Iisus Hristos. Astăzi Fecioara Maria, Mama lui Hristos, Fiul tău, a fost înălțată în mărirea cerului care a fost promisă tuturor. Ea este aurora și imaginea Bisericii triumfătoare. În ea ai descoperit desăvârșirea misterului mântuirii și ai făcut să strălucească pentru poporul tău un semn de mângâiere și de speranță neclintită. Tu ai ferit de putrezire trupul ei, care l-a purtat pe fiul tău și l-a adus în lume pe Creatorul ei. De aceea, împreună cu toți îngerii din ceruri, cu nespusă bucurie, îți cântăm fără încetare. Adevărat, Sfânt ești, Doamne, izvorul la toată sfințenie. Rugăm așadar, sfințește darurile acestea cu roa Duhului Tău, ca ele să revină pentru noi trupul și sângele Domnului nostru Iisus Hristos. El, dându-se de bunăvoie spre pătimire, a luat pâinea și, mulțumind, a frânt-o și a dat-o ucenicilor săi, zicând: luați și mâncați din aceasta toți. Acesta este trupul meu care se jertfește pentru voi. De asemenea, după cină, luând potirul și din nou mulțumind, l-a dat ucenicilor săi, zicând: luați și beți din acesta toți. Acesta este potirul sângelui meu, al noului și veșnicului legământ,
care pentru voi și pentru mulți se varsă spre iertarea păcatelor. Faceți aceasta în amintirea mea. Misterul credinței. Moartea ta, o Mesie, Doamne, și învierea ta, o mărturisim, până când vei veni. Celebrând așadar moartea și învierea Fiului Tău, îți oferim, Doamne, pâinea vieții și potirul mântuirii, mulțumindu-ți că ne-ai învrednicit să stăm înaintea ta și să-ți slujim ție. Te rugăm cu milință să ne unească Duhul Sfânt pe noi, care ne face împărtași de trupul și sângele lui Hristos. Adu-ți aminte, Doamne, de biserica ta răspândită pe întregul pământ, ca să o desăvârșești în dragoste, împreună cu părintele nostru Papa Francisc, cu episcopul nostru Iosif, cu episcopul auxiliar Petru și cu tot clerul. Adu-ți aminte, Doamne, și de frații noștri care au adormit în speranța învierii și de toți cei care au reposat în milostivirea ta și primește-i să se bucure de lumina feței tale. Te rugăm, ai milă de noi toți, pentru ca împreună cu fericita născătoare de Dumnezeu, Fecioara Maria, cu Sfântul Iosif, soțul ei, cu fericiții apostolul și cu toți sfinții pe care din veci i-ai iubit, să ne învrednecim a fi părtași de viața cea veșnică, să te lăudăm și să te preamărim prin Iisus Hristos, Fiul tău. Prin Hristos, cu Hristos și în Hristos, ție, Dumnezeule, Tată atotputernic, în unire cu Duhul Sfânt, toată cinstea și mărirea în toți vecii vecilor. Îndemnați de porunca Mântuitorului, îndrăznim a spune. Tatăl nostru, care ești în cer, sfințească-se numele tău, vie împărăția ta, facă-se voia ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită, și ne mântuiește de cel rău. Mântuiește-ne, te rugăm, Doamne, de toate relele, și binevoiește a da pacea în zilele noastre, pentru că ajutați de milostivirea ta să fim pururea liberi de păcat și feriți de orice tulburare, așteptând speranța fericită și venirea Mântuitorului nostru, Iisus Hristos. Doamne Iisuse Hristoase, care ai spus apostolilor tăi, pacea mea o dau vouă, pacea mea o dau vouă, nu privi la păcatele noastre, ci la credința bisericii tale și binevoiește ai dărui pacea și unirea după voința ta, care viețuiești și domnești în vecii vecilor. Amin. Pacea Domnului să fie pururea cu voi. Și cu Duhul tău. Dăruiți-vă pacea.
Iată mielul lui Dumnezeu, iată-l pe acela care ia asupra sa păcatele lumii. Fericiți cei chemați la ospățul mielului. Doamne, nu sunt vrednic să intri sub acoperământul meu, dar spune-mi mai cu cuvânt și să se vadă în lui sufletul meu.
Să ne rugăm. După ce am primit, Doamne, tainele mântuitoare, te rugăm ca prin mijlocirea fericitei Fecioare Maria, pe care ai ridicat-o cu trupul și cu sufletul la cer, să ne călăuzești la slava învierii, prin Hristos Domnul nostru. Amin. Domnul să fie cu voi. Și Dumnezeu, care în bunătatea sa a voit să răscumpere neamul omenesc prin întruparea Fiului Său din Sfânta Fecioară Maria, să reverse cu îmbelșugare asupra voastră binecuvântarea sa. Amin. Să vă însoțească pururi și pretutindeni ocrotirea Fecioarei Maria, prin care l-ați primit pe Dătătorul vieții. Voi care v-ați adunat astăzi aici cu pietate pentru a celebra sărbătoarea ei, să duceți cu voi darurile bucuriei spirituale și ale fericirii cerești. Amin. Și binecuvântarea lui Dumnezeu Atotputernicul, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, să coboare asupra voastră și să rămână pururea cu voi. Celebrarea Sfintei Liturghii s-a încheiat. Mergeți și trăiți în pace.